Imaginează-ți o lume în care banii nu existau. Când Imperiul Roman a căzut, Europa a pierdut mai mult decât o armată și a pierdut economia. Timp de 500 de ani, călugării au păzit singurul lucru care mai conta: memoria, încrederea și ultimele registre ale Occidentului. Apoi au apărut cavalerii templieri, călugări războinici care au creat prima rețea bancară internațională din lume. Hârtie în loc de aur, încredere în loc de metal. În orașele italiene, Veneția, Genova și Florența, negustorii au transformat creditul în putere. Florența a transformat contabilitatea într-un imperiu, iar defaultul unui rege a fost aproape să distrugă Europa. În același timp, în Est, China a reinventat banii complet. Hârtie, cerneală, sigilii imperiale, primele bancnote adevărate din istorie, de la temple la piețele bursiere, de la aur la pixeli. Fiecare sistem în care avem încredere astăzi s-a născut din deciziile lor. Banii nu sunt metal, nu sunt hârtie, sunt credință, iar credința este cea mai puternică monedă de pe pământ. Trecutul a construit sistemul în care ai încredere. Acum află cum.